O altă întrebare la care voi răspunde este: cum măsurăm unghiurile? Unghiurile se măsoară cu ajutorul raportorului. Raportorul are o scală gradată, dreaptă, iar la mijloc, în dreptul cifrei 5, are o teșitură. Se trasează o linie și se pune un punct în dreptul cifrei 5 la această teșitură. De exemplu, unghiul ascuțit este unghiul mai mic decât 90 de grade. Deci, luăm un unghi de 40 de grade, facem un semn în dreptul 40 lui 40, unim punctul de pe linie cu punctul care a marcat 40 de grade. Deci, acesta este unghiul de 40 de grade. Continui și trasez linia orizontală, iau din nou un punct în dreptul cifrei 5, unde văd această teșitură, iar unghiul de 90 de grade îl notez un punctișor deasupra de dedesubtul numărului 90 de grade. Unesc punctul marcat cu punctul de pe linie, iar unghiul acesta va fi de 90 de grade. Continui cu trasarea liniei orizontale. Marchez iarăși punctul 5 și iau un unghi mai mare decât 90 de grade la 140 de grade. Deci consider aceasta prima latură a unghiului și unesc punctul din dreptul cifrei 5 marcat al teșiturii și cu punctul măsurat și unghiul acesta va fi de 140 de grade. În concluzie, unghiul acesta este unghi ascuțit, unghi drept și unghi obtuz. Următoarea întrebare la care voi răspunde este: unde folosesc florarul? Deci florarul este acest instrument folosit în proiectarea tiparelor și am zis că se folosește la trasarea unor curbe diferite de cercuri sau alte curbe regulate. Și anume, uitați-vă, un exemplu de trasare de curbă. În general, curbele apar în dreptul răscroiturii mânecii, a gâtului, la răscroitura picioarelor în față sau spate. În afară de aceste curbe trasate cu florarul, putem să mai avem curbe regulate, cu ondulații regulate și curbe cu ondulații neregulate. Toate acestea fac parte din categoria liniilor curbe. În ce unitate de măsură am să lucrez în proiectarea tiparelor? În proiectarea tiparelor am să lucrez întotdeauna în centimetri, nu în milimetri ca în mecanică, nu în kilometri ca în construcții. Deci se construiesc tiparele în centimetri. Să fim atenți pentru că unele rigle sau metru de croitorie au diferite gradații. Gradații în inci sau gradații în centimetri. Să fiți atenți că inciul este mai mare decât centimetru. La fel, ne uităm și pe liniile de măsurat sau pe metru de croitorie. Următoarea întrebare: cum determin poziția liniilor pe foaia de proiectare? De exemplu, poziția liniilor poate să fie, putem utiliza linia verticală, care este linia așezată în picioare, linia orizontală și linia oblică, care are diferite înclinații. Deci, voi scrie linie verticală, orizontală și aici linii oblice.
poziția a două linii, una față de cealaltă. Liniile pot fi linii perpendiculare, deci linia perpendiculară este o linie, de exemplu, da? Așezată în picioare, iar între această linie și linia orizontală va fi un unghi de 90 de grade. Unghiul de 90 de grade, de exemplu, pot să-l măsor cu capătul acestei linii, pentru că știu că este de 90 de grade, da? Sau îl măsor cu raportorul. Trasez o linie în felul acesta și ca să știu verticalitatea acesteia, trebuie să o așez la 90 de grade. Deci această linie este verticală, da? Linia orizontală. Linia orizontală este această linie culcată. Deci linie culcată. Față de linia aceasta orizontală culcată, voi trasa o altă linie la distanță egală față de această linie orizontală, de exemplu iau 1 centimetru și acest centimetru îl măsor în două puncte față de linia orizontală. Trasez linia prin aceste două puncte, care va fi de fapt paralelă la linia anterior trasată. Deci, poziția a două linii, una față de cealaltă, poate fi prin perpendicularitate, da? Când formează între ele un unghi de 90 de grade, sau au relații de paralelism, deci linii paralele. Aceste linii, deci le considerăm linii perpendiculare și linii paralele. Aceste poziții de perpendicularitate, de exemplu, pot avea în felul acesta poziție de perpendicularitate, nu neapărat între vertical și orizontal, da? Aceste două linii sunt perpendiculare, adică formează un unghi de 90 de grade. Și ca să vă arăt această situație, marchez intersecția lor cu un punct și pun în dreptul teșiturii, în dreptul cifrei 5, am această linie orizontală și această linie se identifică la 90 de grade, deci cele două linii sunt perpendiculare. O altă situație de linii paralele sunt nu numai când acestea sunt orizontale, ele pot avea diferite poziții. De exemplu, față de această linie, o linie paralelă o trasez, de exemplu, la 1 centimetru, iau două puncte, întotdeauna se iau două puncte. Și când trasez linia prin aceste două puncte, voi obține o altă linie care este paralelă cu cea trasată anterior. Deci aceste linii sunt perpendiculare și aceste linii sunt paralele între ele. O altă problemă este cea a folosirii diferitelor tipuri de linie. Și anume, în proiectarea tiparelor vom folosi linii. Linia subțire se trasează foarte subțire, linia groasă, linia punct, deci o linie și un punct, între care păstrăm segmentele egale între puncte cât se poate, sau linia punctată. Și o voi scrie pe fiecare linie denumirea acesteia. Linie subțire, deci linie subțire. Linie groasă, groasă, linie punct și linie punctată. Linia subțire se folosește ca linia ajutătoare în proiectarea tiparelor
Linia groasă se folosește ca linie de contur, linia punct se folosește ca linie de simetrie și linia punctată se folosește ca linie de îndoitură în anumite zone ale tiparelor. Acum să vă explic ce înseamnă linia de simetrie. Linia de simetrie se poate explica cu ajutorul unor figuri geometrice plane, și anume pătratul. Pătratul este o figură geometrică care are toate 4 laturile egale. Da? Ce înseamnă simetrie? Dacă îndoi partea dreaptă peste partea stângă, partea de desubt peste partea deasupra sau unghi pe unghi, am să pun aici în cazul pătratului, eu văd că se suprapun perfect ca două palme, da? Deci suprapunerea aceasta îmi dă o linie de simetrie, a doua linie de simetrie, a treia linie de simetrie și a patra linie de simetrie. Deci pătratul are 4 linii de simetrie. O altă figură geometrică plană este dreptunghiul, figura care are câte 2 laturi egale, 2 mai mari, 2 mai mici, și se observă că acest dreptunghi are numai 2 linii de simetrie. După diagonale nu putem face îndoirea perfectă. O altă figură geometrică este cercul, în cazul acesta are formă de disc. Cercul este o curbă închisă care este egal depărtat de un centru care îl notăm cu un punct. Și când îndoim cercul în așa fel încât centrul să cuprindă îndoitura, observăm că părțile se suprapun și acestea sunt mii și mii de diametre, după care putem îndoi cercul. Deci, cercul admite o infinitate de linii de simetrie. Și acum, vorbind de liniile de simetrie, putem să abordăm linia de simetrie a corpului uman. Și anume, observăm după această planșă, corpul uman admite o singură axă sau linie de simetrie. Deci partea dreaptă se suprapune peste partea stângă. Observăm întotdeauna proporționalitatea segmentelor unui corp bine proporționat. Și anume, am desenat aici un corp la o mărime de 24 cm, deci este o schiță, și am împărțit-o în 8 părți egale. Iar unitatea de măsură care mi-a împărțit corpul în părțile egale, cele 8 părți egale, este capul. Capul corpului se cuprinde în înălțimea lui de 8 ori. Asta pentru corpuri foarte bine proporționate. Indiferent că o persoană este mai înaltă, mai scundă, corpul acestuia întotdeauna poate fi bine proporționat.